Salutare, dragii mei prieteni! Astăzi este zi de vineri, este 19 iulie 2024, este emisiunea în direct cu Valeriu Mitrofan, numărul 42. Am privit ieri emisiunea la Raț cu participarea lui Sturza și, într-adevăr, se confirmă proverbul cel românesc: cucuș cântă numele sau pasărea pe limba ei piere. Vreau întâi să fac niște obiecții, adică și tot timpul eu spun despre acest lucru, tot ce spun în emisiunile mele sunt bazate pe niște pozițiile mele subiective. Dar de la bun început vreau să mai spun următorul lucru. Că au mai rămas 93 de zile până când Republica sau Basarabia noastră va avea un nou președinte. Și o să avem un mare noroc că se va duce pe apa sâmbete această actuală guvernare și acest președinte nemernic. Dar să începem de la bun început. În primul rând, Rățușca, chiar de la bun început a spus vorba aceasta, că Drăgălin a fost adus aici la noi în Republica Moldova și pe urmă tot singur s-a corectat. Adică s-a scăpat cu vorba. Sau, tot Rățușcă, dă o întrebare: se permite oare așa ceva ca un ministru să facă obiecții ce trebuie să facă procuratorul anticorupție? Și tot ea răspunde. Adică aceasta este așa numită presă independentă. Și este acea sectă galbenilor care distribuie dezinformații. Dar o să încep și să repet încă o dată proverbul: nu țăpa groapa altuia, că vei cădea tu însuși în ea. Eu vorbesc acum despre pas. Ia uitați ce a spus Sturza. Și acest lucru nu s-a publicat oficial, dar în realitate s-a întâmplat un furt de 2 miliarde de lei acum în Republica Moldova, după ce a fost înlăturat Armașul și a fost aleasă această Dragu. Știți ce a spus Sturza? Că am fost modificate careva acte, dar n-a spus careva concret, dar a spus următorul lucru: că Banca Națională, de când e Dragu la putere, a permis ca să fie achitate dividende pentru ultimii 4 ani la acționariatul străin în sumă de peste 100 de milioane de euro. Asta înseamnă 2 miliarde de lei au fost scoase din circuitul băncilor acesteia care sunt pe teritoriul Republicii Moldova, unde sunt acționari străini. Acum pe voi vă întreb: care a fost scopul de a fi numit această Dragu? Vă dați seama? Armașul s-a luptat și n-a permis ca acționarii să primească careva dividende, dar a făcut tot posibil ca acești bani să rămână pe teritoriul Republicii Moldova. Iar ea, Banca Națională, la conducere fiind Dragu, a făcut ca peste 100 de milioane de lei să fie, subliniez a 2 oare, achitate sub formă de dividende acționarilor. De acolo sunt acționari aia, de 99 sunt acționari străini. El spune, Sturza. Acum, credeți această cifră. Mai mult ca atât, el spune un lucru foarte grav. Acesta a fost o acțiune lobby efectuată de către cineva, dar nu spune de către cine a fost efectuat acest lobbyism. Și tot Sturza spune că să facă acum încercare de a fi mai liberalizat introducerea de capital și acționariatul în băncile comerciale care sunt în Republica Moldova. Adică ce se întâmplă? După așa numit furt al miliardului, s-a făcut tot posibil ca să fie luate cele mai drastice măsuri ca să nu se mai întâmple așa ceva și să fie știut concret cine este beneficiarul final al acelor acționari al băncilor, iar din vorbile lui Sturza se spune următorul lucru: că acum se încearcă de a modifica aceste prevederi legale. El este întrebat cu text deschis: sunt investiții în Republica Moldova? Și el spune un lucru care vă mirați. Spune următorul lucru:
cu 80% din toate investițiile din Republica Moldova de către străini sunt efectuate în bănci și în companiile de asigurări. Acolo unde este un profit curat. Și tot el spune, ascultați ce zice Sturza, pentru că el are acces la aceste date, care practic deseori nu sunt publice, și spune următorul lucru, că 30% din toate resursele financiare care sunt folosite în bugetul Republicii Moldova sunt primite de la aceste bănci comerciale unde este acționariat străin. Adică ce se primește? Cel mai bun client pentru aceste bănci comerciale, cum v-am spus eu până acum, este guvernul condus de către Recean și actuala putere condus de aleaua noastră. Eu până acum aceste cifre nu le-am putut să le află, dar așa tangențial se știa. Dar publicarea acestor acțiuni, acestor date oficiale, confirmă ceea ce am spus eu. Acum mă adresez pentru voi, mei oameni buni. Vă dați seama ce catastrofă se întâmplă la noi în Republica Moldova? Așa numitul prevăzător Sturza mai spune și altă prostie. Precum că după ce va pleca această guvernare, nu vor fi posibil de a fi deschise dosare penale mari, de anvergură, din cauza că ei nu au comis careva ilegalități. Eu consider, și aceasta este poziția mea subiectivă, trebuie să fii tâmpit, să nu știi ce egalități au fost făcute pe teritoriul Republicii Basarabiei de când până este la conducerea acestor ministeri unde a fost el și este. Și cel mai grav, eu am spus aceste lucruri și el le confirmă, că la noi în Republica Moldova nu va fi un progres economic dacă nu este forță de muncă. Și el confirmă lucrul acesta spunând că principalul locomotivă a dezvoltării și atragerii investițiilor în Republica Moldova este forța de muncă, care la noi practic nu mai există. Acum, mai oameni buni, confirmă și profesorul vostru și acel îngăduitor și care a spus și a solicitat că el așa spune, că acesta este un merit și a lui, ca să facă tot posibilul ca să fie acea alianță dintre acum cu Dodon, ca să fie înlăturat Plahotniuc. E ca învățătorul vostru, luat în ghilimele, vă spune un următorul lucru, că pot să vină și miliardari și milionari în Republica Moldova. Dacă nu există forță de muncă, voi nu aveți șansă. Și eu nu degeaba am folosit aceste cifre până în prezent în emisiunile mele ca să spun și repet, în ultimii 3 ani au plecat peste 200.000 de oameni și majoritatea din ei sunt oameni apți de muncă care pot să producă plus valoare. În ultimii 3 ani au plecat 3 orașe Bălți. Voi mă auziți și spun, cum poate să aibă loc o dezvoltare economică a țării dacă la noi în Republica Moldova nu mai există forță de muncă? Și comparați cu voi însuși-vă că cifra aceasta care a spus că ea că acum de când este pas la putere să arăt numărul locuri de muncă cu 10.000. Voi aveți posibilitatea să spuneți unde s-au întâmplat aceste lucruri. Vă spun o zi bună în continuare și distribuiți emisiunea dată, că nimic nu vă costă.